Spune cuvântul lui Dumnezeu în Evanghelia după Marcu de la capitolul 7, versetul 35. Îndată i s-au deschis urechile, i s-a dezlegat limba și a vorbit deslușit. Dragii mei, este vorba despre vindecarea surdomutului. Și aș vrea ca să ne întrebăm și noi ce trebuie să facem ca să ni se deschidă urechile. Dragii mei, lumea astăzi are nevoie să fie ascultată. De multe ori avem limbariță sau limbarniță și vorbim mult și ce nu trebuie. Cuvântul lui Dumnezeu ne învață să ascultăm și să vorbim ceea ce trebuie. Dragii mei,